Găsit la un episod de Stand-Off. Azi o să facem câteva quest-uri pentru Battle Pass și, da, scopul nostru este să ajungem la 33. Mă scuzați puțin, sunt bolnav, deci o să mai tușesc, dar, da. O să jucăm și Roblox Doors, Taxi Boss, o să jucăm multe jocuri. Dar eu o să trebuiască să dau puțin mai încet, pentru că mă doare capul. La Sergea a dat și tare, uitați. Păi la maxim și vedeți, au căști și căști de gaming. E de le las așa. Și da, sau de chiar tare. Și da, o să vă pun de YouTube, dar scrieți în comentarii dacă vreți să le jucăm și cu abonații Roblox. Pentru că o să vă dăm de la toți. Bine, sper să mă aud. Cred că mă aud. Și da, nu știu, sper să intrați pe el, pentru că la ne mai jucăm Spider, Doors, dacă vreți chiar fac un challenge, să jucăm cu toți abonații Roblox Doors într-un episod. Mamă, ce tare se aude. Bă, dar ce l-ai? Ce cap i-am dat. Bă, sunt de tare rău. Nu mai trag. LOL. Ok. Eu aș avea o mică problemuță cu asta. Băuț. Bravo. Bine, mă, și-al 200. Ok. Uai. Săracovi, sigur, versus noi doi. E acum mă duc așa că stai si... Da. Baule macaroni. De la scăurit. Vreau să-l urc cu pistolul pe ăsta. Avea ca? Nu. Ah. 2-0. Ai flash. Bă, băieți. Cât ping are omul meu. Are 200. Au, fuck.
Mă las să mai joc AVM-ul. N-am mai joc AVM-ul. Schimb planul. Joc cu FABM-ul. Mergi tu pe acolo. Păi de ce dracu tragi? Ok, băbăți, da, ce să zic? M-am omorât. Ala o să trebuiască să fac altul de Roblox. Nu știu, mi s-o șters. Nu știu de ce cauză. Eu cred că o să pierd. What the fuck? Bă, lăsat-o al HP. Bă, mi-a dat la Bro, mi-a dat 99 dintr-o grenadă. Stai. Nu știu ce limbă e asta. I did not kill Billy Cochran. What the hell are you up to? This came from the DOJ this morning. There's the guy you asked about, Charles Dyer. This is Nicholas Burrows, and this is Kevin Wingate. Burrows and Wingate are aliens with Charles Dyer. According to the source, he's some kind of industrial. El avea schimb copilul. They think he's the one who dragged the line. Ce? What the fuck? Bro. Ce dracu băgată la țilt acolo? Prototypes, but one is an alpha chip. Without it, the other microchips will not work. Where's Connor? Nobody knows. They almost got him. Uitați-vă, un trick de aici. Nu știu. Le ieși un trick. Eu l-aud pe ăsta că trage. Nu pot să cred! Bă, ce păcat. Am vai de capul lui. Bă, de efectiv. Nu mai zic nimic. Deci ăsta, francezul ăsta, are level 20 la și ăsta are level 80 și e pe locul 2, bă. Și ăsta are 54. Deci mă miră faptul. Nu am aruncat bomba de greșeală, bă, lasă-mă. Așa, Lelea. A, da, am pierdut coltul ăla. Bă, what the fuck? Mamă, că la ora care mă... Am bani de acá. Am de... Mai de... Câți bani am de acá? Os bocătanăs. Ce vrei, boss? Te pușc. Hubăvăț.
Yes! Acá. Vrea cau. Aolea, e meu, stai, am uitat. Bă, băieți mei. Ok, merg ca un lag. Nu pușca! Așa. Ok. Interesant. Sper că nu m-a văzut liberea. Cara daibii! Asta mi-o moare ca slabul ăsi, bă, dar care șansele și de ce el de mie echipa de asta că mi-a vă femeu și vă pam de vii. O să vedeți, gata, ăștia mei sunt morți. Fiți atenți, veniți. Hehehe. Ha, bă, de ce nu dau ei punctul, bă? Starea ca meu. Ok. Tare rău. Da, bă, băți. Am bobatul lui. Hehe. Uai, ai, ai. Bă, mi-e frică, bă. Nu mai joc AVM-ul în viața mea, bă. Mă joacă mamele nu ăștia cu AVM-ul. Likewise, his eyes are black. Sentenced in his absence for extortion in Europe, wanted for embezzlement in Dutch Guiana, wanted for the corruption of a public official, 5 counts of attempted kidnapping and unlawful trading in overripe bananas on 5 continents. Arrest this criminal! Bă, nu știu de ce. Doar că vede lag mai mare. Când l-am căștile. Și o să fiu de avantaj, dar sper. Hai, bă, că nu a dus asta atâta puncte. Și tot eu sunt locul. Hehe.
Well, I don't know. I'm dumb. I better go to school. Look, look. Yes, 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 yes. Chiar dacă l-a făcut încă o kill, aia e. Și au câștigat primul meci, bă, băieți. Nu mi-a dat atât de mult pe plus, mi-a dat plus 3. Dar oricum a fost destul de bine, bă, băieți. A jucat mai bine decât ăsta, avea scor 30 aproape. Deci, da. Plata bomba și un kill. Și făceam scor 30 și 1 chiar. Dar măcar un quest a făcut. Ok, eu să opresc puțin filmarea. Șpa. Stați. Pa. Cum și va regăsi la nouă serie, posibilă serie mai bine zis, de Mr. Meat. Dacă o să vă placă, o să fac o serie cu Mr. Meat. Și dacă vreți, o să fac și pe Extreme. Da. Jocul acesta l-am mai terminat de mai multe ori, dar înainte să mă apuc de YouTube, deci, da. Acum, n-am putut să mai postez videoclipuri cu Granny, că am văzut că chiar v-a plăcut episodul de Granny și a strâns destul de multe like-uri, adică 24 de like-uri. Bine, poate să strângem mai multe like-uri, dar nu știu. Să sperăm că strângem mai multe. Stați un pic, va trebui să fac un pic de pauză la joc. Nu mai era. Ok, am revenit. Va trebui să opresc muzica, că mă doare capul de la. Și acum o întrebare întrebătoare. Nu deschid pe acolo, deschid pe aici. Where are you, little mouse? Bă, nu cred că aici e mocheia. Ioi, tu la vacă. Dacă vine pe aici, cel mai fraier din lume. Ioi. Mă vede cu spatele bubuțul. Mă, babule. Asta nu e doar deloc, nu pot să zic. E mai ceva decât profa de mate. Da, puteți să scrieți în comentarii ce vreți să mai... ce jocuri, practic, să mai ne jucăm. Și eu chiar o să le joc. Dacă susțineți contul meu de YouTube. Și da. Da, trebuia să mă duc undeva un pic. Bă, nu spune că l-ai mesemit, nu. Mi s-a părut. Ok. Îl au pe Babu Clonțul ăsta. Bă, Babu Clonțule, bă. Nu te juca cu focul. Cum s-ar zice. Ok, știu că am făcut zgomot. Dar pe mine mă interesează Green Kill. Ok. Să vină ăsta aici. Hai, nenea. Că porcul dumitale e acolo, face caca. Face caca pe el.
Acum la propriu am belit-o. Trebuie să iau pe aerul de pe mașina de spălat. Dar bunelul, chiar din anii 1988, nu știu dacă e chiar din anul ăsta, dar am zis și eu la predict. Și da. Și adică unde l-am lăsat, bă? Băi, băieți, am uitat unde am lăsat șanca, nu? Cred că e un lucru de rău, nu-i depinde mai deloc. Am găsit codul perfect. Pentru unii. Pentru alții, nu. Ok, o să vreau doar să termin jocul. Nu mă prea interesează dacă nu-l termin. Mamă. Uitați-mă. Ok, am o întrebare. Dar eu puteam să nu nimeresc acolo de shoot. Dar eu cred că doar eu puteam asta. Ok. Repede. Bă, băieți. Sper să ajungem peste 10 like-uri la videoclipul ăsta, nu cred că am zis și de am zis. Aici ești tu, bunelu, mă. Măi, bunelu, mă. Bunelu. Uite, bă, și aici mai îmi trebuie ăla. Odată am terminat jocul și l-am dus pe bunic la închisoare, că acolo meriți tu. Și, da. Bine, măcar am terminat, na. Dar doar odată atâta. Deci, practic, ar fi a doua oară mea, a doua oară fizic, când termin jocul. Ăsta. Dacă îl voi termina. Secret Drawer Key. Ăsta. Gata, știu unde. Ok, am văzut că era ceva acolo, dar nu știu ce. Music box. Ar trebui un music box. Ok. Ok, avem două piese din music box. Dar ne-ar trebui una. Da. Ar vrea să le luăm pe astea care le avem. Și să mergem repede să le punem. Ok, mai știu o posibilă piesă. Dar nu sunt sigur. Ok, luăm ciocanelul. Ok, avem și codul. Da, e cam perfect. M-a căgat pe mine. Și am la modul serios. Ok, va trebui să mă casar aici, n-am avut ce face. Unde-i drawer key-ul ăla? Punelu! Bă, mă vezi asta sau iorb? Morbete. Nu știu, m-aș uita de sus. După cheie. Măris. Secret Drawer Key. Unde poate fi? Am o colemat. Bă, nu știu, mă duc pe aici că mi-e frică să nu mor. Dacă voi sări de acolo. Păi de acum, asta chiar ar fi întrebarea mea. Unde am lăsat Secret Drawer Key-ul?
Ok. Mare shotgun în gură, ce ții. Ia de aici. Șobolan de pădure. Deci eu trebuie să găsesc secret drawer cheul. Că da, habar n-am unde l-am pus. Și după, știu că l-am aruncat undeva pe jos. Dar nu mai țin minte unde. Nu, că de aici am luat ciocanul. Bă, băieți, am pierdut secret drawer cheul. Du-te, bă, că ăsta e secret drawer. E ploaia sus. Da. Băieți, am pățit. Ok, apa nici nu mânam. S-a luat tot, mai este doar codul de pus. Și atât, bă, băieți. Nu mergem până jos, că na. Bine, știu că pot să iau gloanțele alea, da? Nu. Să-mi amintesc. Acum, realistic vorbind, chiar am uitat unde am putut să o pun. Oare am înviat și punelul, care a uitat așa de aici. Trebuie să-mi amintesc unde am pus. A, dacă întrebarea mea la 7%. 1. Ce fac cu asta? Electric, ce fac cu ea? Doamne. Bă, să iau shotgun, nu, bă. Na. Era să zic dacă nici Tita mai armă nu găsesc. Bă, țin foarte bine minte că am urcat-o pe la etaj. Bine, acum... Na. Ce ăla? Piretă, bine, mă. Perfect. Nu știu, aș avea o întrebare. Unde e bunelul? Hai, mă, că ar trebui să vin acum. Pe aici vii. Bine. Tu ai pe acolo, acolo și murit.
Nu, repede. Să-mi dau lumina puțin mai tare. Nu! Băieți, mi-am luat cel mai mare troll din lume. Voi vă dați seama ce-am pățit, bă, băieți. Ok, o să vreau toate jocurile mele care le am. Hei, please do me... Bă, așa ceva lasă-mi. Videoclipul încă merge. Da, ce jocuri să mai facem video? Astea sunt toate jocurile mele care le am. Bine, acum asta băgat, nu cred că să mai joc, dar unul dintre astea 100% o să mă joc. Și da, scrieți în comentarii, da, am apăsat din greșeală la Go meniu. Nici măcar n-am citit ce era acolo, eu m-am dus acolo. Scuzați că este pe fundal, sora mea este răcită, bolnavă și bunicul meu, adică tatăl meu mai bine zis, se uită la un film cu acțiune, pentru că na. Dar da, vă mulțumesc că ați vizionat și pa.